Salta să la un episod de Brawl Stars. Cred că primul de am niște vești prea frumoase. De Brawl Stars să apară. Dar vreau să filmez cu Andrei, e aici de față. Dar nu vreau să zic ceva. Vreau să filmăm Don't Starve Together. Așa. Dar nu putem să ne jucăm pe telefon. Totuși, hai să ne băgăm la un meci, să dau și o sonor mai încet. Ce un meci? De ce nu? Bine, mă bag la Haze că am o misiune. Am un fel de computer. Și cu EMZ am să câștig 6 game-uri. Vom vedea dacă tu dă pe Haze. Mă gândeam să bag și Haze. Niște Haze. Acolo pe buta acolo. Și cu voi. Voi cu dintr-o lovitură. Moare. În cauza mea dacă am profesional gameplayer. Da, și aia mă. A, dar urmăriți-mă pe TikTok. Mă cheamă la fel. Urmăriți-mă pe TikTok. Aici sunt cu pisoiul meu Tommy, dar dacă nu doresc pe TikTok, nu aveți de unde să știți. Vreau să bag pe ăsta și l-am chiar numărat. Vreau să mă dărâză. Cum era să fac cu Emzu în challenge să omor inamici dar în zonă? Cred că era destul de greu. Și bine... Am și... Acum vrea să-l mângâi, că trebuie el să fie în centru atenției. Și că mai am puțin și fac level up. O, da. O, da, o să fac pănița de power 9. Vă mai zis să nu-i contul meu, dar mi l-a dat cineva. Și pe acel domn îl cheamă Cosmin. Săracul pisoi, eu dat. Dar hai să ne jucăm cu Ems, dacă tot am început cu Ems. După aia să ne jucăm și niște solo shotgun. Sau două. Sunt underdog. Yay. E nașpa. E nașpa. Da, underdog, da. E nașpa pentru ceilalți. Adică am primit underdog de 3 ori. Asta e a 3-a oară. Nu știu ce, în ultimul timp am noroc. Scade 4 și îmi dă plus 3. Sau 5, ceva de aici. Acum doar trebuie să dau niște bine. E destul de ușor. Să luăm logic. Dai de mereu. Hai că am dat și eu ultima dată dacă e. Dacă nu mai am nici ultima. Mă scuram de rău de tot.
pe mine. Stai că n-avea nici să... Să-i dau și să ar fi nașpa să nu-i dau. Kill. Da, cum vă pare nou? Și ai numele Nani. Nu contează ce s-a auzit. Și pistoiul ăsta tot vrea să-l scarpin. Du-te mă la Andreica. Adică să te mângâi și nu te scarpini azi. Am să bine și eu pe asta. Dacă să fac o treabă mă duc pe hashul ăștia. Net foarte bun. Foarte bun netul. Dacă auzi niște... Dacă auzi un tor... Aș uita cum se zice. Toarce o pisică e... Tomii care vrea sau că nu vrea. El vrea. Dacă mă îngoi singură dată vine numai după tine. Să-l mă îngoi. Da, am pierdut meciul din păcate. Aveam puțin să câștigăm. Hai mă, du-te jos. Gata. Gata. Am făcut una de păr. Nu pârlește. Cade părul. Și nu băgăm în casă până când nu-i cade tot părul și nu se mai cadă niciun fir. Asta a avut sens? Cred că da. Ripnet. Ca de obicei. În orice măcar într-unul din toate. Buguri vizuale. Numai eu singur, adică șmec. Nu o să mai scriu numele ăsta, adică nu am chef să fac. Dacă iau ofertă, îmi iau Mecha Box. Sau un skin. 2 skin-uri de 30 de gemuri. A, da. S-a băgat iluzii. E skin-ul ăla gratis. Luați. Deci, eu zic că e bine. Nu mai vor label. Ce fac nu? Taci din gură. Taci din gură. Nu vreau eu să filmez, să aude toate vrăcări. Numai că filmez eu. Bine, Poco. O să clar de star player. Nu? Rang. Acum mai jucăm un meci. Am început meciul. De ce vă întrebați? Pentru că m-am... Și am putea să filmez. Și m-am gândit dacă să mai filmez, să mai mă joc cu el. Și uite cum am joc. Pentru că e foarte bună. La modul ăsta de joc. Și cred că doar la ăsta. Se
Serios, păsări. Serios. E bine. De la săgătă. Și m-a omorât. Yay. Ah, da, și-am făcut și quest. Andrei, ce mai faci acolo? Stau. Ce facem, Alexandru? Uite. Trebuie un meci cu Leon. Mai ești de Leon cu păsălășodan. E fix mapa aia care nu trebuie la nici. Trebuie doar la Brawler. De cu ăla range foarte mic, adică și când da la Trebuie să te bagi în duș. Să mergi în netul și că ești rău. Leo vine de la Leon. Leon. A murit. O zice Viorel, zici că ești Leoi, da, acum zici că ești Leonoi. Hai că Leon, hai dacă da, cam acesta a fost videoclipul pentru azi. Nu știu să mai filmez. Dați-mi voi idei. Videoclipul ăsta. Și noi ne vom vedea data viitoare. Pa, pa!